Hello băieți, eu sunt Guru, bine v-am regăsit la un episod. Astăzi va fi un episod ceva mai diferit. Deci dacă știți, am mai făcut un tier list cu anime-uri acum ceva timp. Dar astăzi voi face ceva mai diferit. Astăzi vreau să vă dau câteva recomandări de anime-uri din ce am văzut eu, considerând anumite teme. Dacă mai aveți episoade de genul, nu uitați să apăsați butonul de like și butonul de subscribe, deoarece mă ajută foarte, foarte mult. Și vreau să vă mulțumesc pentru suma de 700 de abonați, deoarece am crescut foarte repede, pur și simplu, dintr-o dată, gen. Și vreau să vă mulțumesc tuturor celor care ați dat subscribe. Aveți pagina mea de Instagram în descriere și serverul de Discord de asemenea. Fără multă vorbăraie, hai să începem. Bun, așa cum am menționat în intro, o să separăm anime-urile în câteva categorii și o să vorbim despre fiecare anime ce mie mi-a plăcut din categoria anume. Adventure! Primul anime despre care o să vorbim o să fie Dr. Stone. În acest anime este vorba despre acest băiat pe nume Ishigami Senku, care este deștept, adică anormal de deștept chiar, dar dintr-o dată, să vezi și să nu crezi, toată planeta a fost fucking pietrificată și Senku, odată ce se trezește, află că toată planeta a reajuns în stadiul de Stone Age, așa că scopul lui este să readucă înapoi lumea la punctul ei inițial și să afle secretul pietrificării. Este vorba despre foarte multă chimie și foarte multă știință, dar credeți-mă că veți înțelege și anime-ul este definitely worth watching. Următorul anime despre care o să vorbim va fi Dororo. În acest anime este vorba despre acest om care este liderul unui clan și al unui sat. Acest om face un pact cu un demon în schimbul protecției satului. El îi oferă demonului corpul fiului său și pactul merge, satul primește protecție, dar băiatul nu mai e băiat, adică uitați și voi cum arată gen. Apoi acest copil este pus pe o barcă și abandonat, apoi este găsit de altă persoană și este încredințat acestea. Această persoană are grijă de copilul aflăm că îl cheamă Hyakimaru și din cauza pactului făcut cu acel demon, Hyakimaru și-a pierdut la naștere vederea, auzul, mirosul, vocea, absolut tot. Și pe parcursul poveștii, acesta începe să-și recapete toate simțurile și povestea progresează de aici încolo. Anime-ul este worth watching, este scurt, dar este foarte bun, părerea mea. Action! Când vine vorba de action, o să începem cu un anime ceva mai underrated și anume Ajin. Când vine vorba de Ajin, sincer, nu mai știu atât de multe despre lor. Știu că este vorba despre o lume în care unii oameni au ca companioni aceste creaturi făcute din umbre sau ceva de genul și protagonistul este acest băiat care ajunge să fie călcat pe un tir și aflăm că și el are acces la una dintre aceste creaturi. El este închis, este analizat, făcut experimente pe el, chestii de genul și de aici mi se taie firul. Nu mai știu absolut nimic de poveste, dar știu că mi-a plăcut la nebunie acest anime. Are multă acțiune, are multă bătaie, are suspans, deci este foarte bun de vizionat. Este și scurt, deci chiar îl puteți termina, cred că în 24 de ore. Următorul anime despre care o să vorbim va fi Devil May Cry. Înainte să încep să vorbesc despre anime, știu, mai are un anime mai vechi, la acela nu m-am uitat, eu o să vorbesc despre adaptarea făcută de Netflix și știu, are jocuri, Devil May Cry are jocuri și este recomandat mai întâi să jucăm jocurile și după aia să ne uităm la anime ca să putem să dăm enjoy fully. Eu m-aș fi jucat jocurile dacă nu ar fi fost portul de PC atât de fucking prost făcut, dar nu contează. Și da, hai să trecem la anime. În anime, basically, este vorba despre un vânător de demoni pe nume Dante, care are un anume colier pe care acest iepure nebun îl vrea și Dante, pe lângă faptul că mai este vânat de acest iepure pentru colierul său, mai este vânat și de ceva organizație, deoarece aparent Dante este jumătate demon și această organizație nu îl poate lăsa pe Dante în libertate, deoarece este considerat demon. Animeul este scurt, are 8 episoade, eu l-am terminat în o zi, cred, și e chiar foarte tare. Pacing-ul e un pic prost, ce-i drept, dar hei, dacă n-aveți la ce să vă uitați gen pe bune, chiar îl recomand. Romance.
Sincer, la romans nu am foarte multe exemple, deoarece la orice romans m-am uitat, nu am fost foarte mare fan, dar am câteva care mi-au plăcut destul de mult și o să vi le spun pe acelea. Horimiya. În acest anime este vorba despre Hori și Miyamura, aceștia fiind un cuplu, dar hai să luăm povestea cu ușor. El e Miyamura, este tocelarul unei clase, este considerat un creep, nu are prieteni foarte mulți, chestii de genul. Și ea e Hori. Ea este populară printre elevi și chestii de genul. La un moment dat ajunge acasă și Miyamura îi aduce fratele lui Hori și să vezi și să nu crezi, Miyamura arată complet diferit. Hori rămâne în șoc când îl vede pe Miyamura și de aici începe povestea lor de romanță. Sincer, este un romans relativ scurt, mi se pare că are și sezonul 2, trebuie să mă uit. E foarte interesant, mie chiar mi-a plăcut, mai ales art style-ul este foarte drăguț, chiar îl recomand. Shikimori is not just a cutie. Știu, titlul poate suna puțin confusing, dar haideți să vă explic despre ce este vorba. Sincer, nu mai știu multe despre poveste, dar o să vă spun ce ține eu minte. Ea este Shikimori și el este Izumi și ei doi sunt împreună, dar relația lor este puțin diferită. Știți că în mod normal băiatul trebuie să protejeze fata de pericole and shit like that. Ei bine, aici este diferit. Este complet invers. Fata mereu trebuie să protejeze băiatul de pericole, deoarece băiatul, adică Izumi, are foarte mult chinion și mereu intră în tot felul de pericole, fie să se lovească sau ceva de genul. Deci ea mereu trebuie să fie prezentă ca să îl protejeze de aceste pericole. Și cam în jurul acestei idei se învârte tot anime-ul, sincer. Este un anime destul de ok, are momentele lui, pentru cineva care vrea un romans scurt și ok, îl recomand. Mențiuni onorabile. Aici doar o să vă spun câteva anime-uri fără să vă explic despre ce este vorba și o să vă las pe voi să aflați. Charlotte, Shadow House, Evangelion, Initial D, Erased, Agame ga Kill, Kimi no Todoke, Dan și multe altele, acum doar v-am dat câteva exemple. Și, sincer, cam acesta a fost videoclipul. Dacă mai aveți episoade de comentarii / anime content sau cum vreți voi să-l numiți, apăsați pe butonul de like, butonul de subscribe și scrieți-mi în comentarii ce tipuri de content mai vreți să fac sau despre ce să vorbesc sau ce să mă joc, chestii de genul. Dați-mi și mie un follow pe Instagram, link în descriere și intrați pe serverul de Discord, deoarece mai anunț acolo anumite chestii. Bun, voi a fost Curu, ne auzim data viitoare. Vă pup!